Un bărbat în vârstă de 28 de ani din județul Hunedoara a fost arestat preventiv după ce oamenii legii au găsit asupra sa droguri de mare risc. Hunedoreanul era pasager într-un autoturism și se îndrepta către un festival de muzică din județul Cluj ce are loc în această perioadă. Bărbatul din județul Hunedoara a fost prins în flagrant delict de către un echipaj rutier în cadrul unui filtru situat pe strada Bulevardul Muncii din municipiul Cluj-Napoca, fiind pasager într-un autoturism în context deplasării către un festival de muzică desfășurat în județ. În urma controlului efectuat de polițiști, asupra sa au fost descoperite comprimate ecstasy, doze LSD și diferite cantități de amfetamină și substanțe psihoactivă. Din cercetări rezultând că bărbatul ar fi procurat și deținut substanțele în scopul vânzării. La data de 21 iulie, procurorii DIICOT au dispus reținerea bărbatului, iar în 22 iulie a fost prezentat judecătorului de drepturi și libertăți din cadrul Tribunalului Cluj, care a dispus arestarea preventivă a acestuia pentru 30 de zile, au transmis reprezentanții Poliției Române. Polițiștii BCCO împreună cu procurorii DIICOT, Serviciul Teritorial Cluj, au pus în aplicare și un mandat de percheziție domiciliară în municipiul Cluj-Napoca, fiind descoperite și ridicate aproximativ 40 de grame de substanță psihoactivă, mai multe grindere, două cântare de precizie, peste 100 de plicuri tip ziploc goale, obiecte care purtau urme de substanță, precum și alte mijloace de probă.